sunt Daniel, împreună cu Mihăiță și ne jucăm Minecraft. Da. Dar, Dar asta este... dar, wow, ce tare e mapa. Acum, Să vedem. trebuie să vorbim frumos, da? Da. Acum, Să facem... acum facem parcurs. Au! Acum e rândul Acum meu. e rândul lui Dan. Acum e rândul meu să fac un parcurs. Un parcurs așa de furios. Cam greu e. Ups. Așteaptă. Ups. Acum e rândul tău. E rândul meu? Da, Mihăiță. Acum ne facem parcurs amândoi, eu cu Mihăiță. Cei răi nu fac. Acum e rândul meu. Aha. Tu aproape o să fim gameri. Adică cei care se joacă. Ce greu e parcursul ăla. Da, altul parcurs. Altul parcurs. Sau vrei altă mapă? E foarte greu parcursul ăla. Altul. Ușor. Din spate. Nu poți să intri. Că Uite aici. aici nu poți. Aici de animale. Voi faci. Dar ați făcut din fiert. Nu, n-am. Da? Cine face din fiert? Lapte cu zahăr. Lapte. Hai să bem. Nu, eu sunt cu el. Hai să beau lapte, Haide să termină. La revedere, papa! Hai